profesori sau cu elevii și colegii. Ești violent? Sau poate nu te poți stăpâni? Lasă, dragul, eu mereu îți vin în ajutor și îți spun ce trebuie să faci. Lasă, nu mai sta pe gânduri. Ai o viață atât de liberă, atât de frumoasă, ești tot puternic, ești în stare să faci tot ce vrei. Ia te uită, trebuie să te sune prietenii, la sigur îți vor împrăștia dubiile. Acum te vei simți fericit. Cine e responsabil în ziua de astăzi? Nimeni! Oricum, mama a muncit pentru tine și te va ierta și te va ajuta în tot ceea ce faci. Rezolvă problemele cu școala. Lasă-le! Câtă răutate și câte sfaturi diabolice. Lasă-ți gândurile rele. Căci ai dat toate promisiunile părinților tăi, că vei învăța. Ei au în tine încredere, că vei fi conștient și responsabil să rezolvi toate problemele școlii. Trebuie să înveți ca să poți oferi copiilor tăi un viitor prosper și o îmbrățișare caldă. Conștientizează că este necesar să înveți pentru a avea un viitor decent. Și nu uita, niciodată nu este târziu pentru a te întoarce de pe calea greșită.